ați venit, doamnelor și domnilor, la încă un episod de Trending Review. Doar că de data asta o ediție specială de Trending Review, o ediție în aer liber la Untold. Da, am venit și la Untold. Practic, ce facem noi aici astăzi este să... Sau aici noi, eu și cameramanul nostru Vlad, frumos din spatele camerei, este să filmăm cum arată Untold-ul înainte de a veni tu la Untold, să vezi cum se pregătesc lucrurile. Asta acum, el de la jumătatea Trending Review ăsta încolo, o să vedeți și cum se animă totul pe aici, pentru că deocamdată este soare, mor de cald, na, seara e mai interesant, e lumină, e lume. Și pentru început, pentru că na, sunt eu leneș, o să mergem unde este mai aproape și o să mergem la scena Alchemy. Uite, Vlad, uite-l! Uite-l pe monstru. Nu știu exact ce reprezintă fiecare design din de aici, în general. Totul este steampunky și așa. Și o să luăm fiecare bucățică în parte, pe cât posibil chestiile interesante de pe aici. O să le filmăm în stadiul incipient. Ce cuvinte am folosit azi. În stadiul lor incipient, adică înainte să fie oameni care să le anime. Și după aia vedem și cum arată lucrurile seara, când totul este luminat și plin de viață. Am venit la Untold, ca de obicei, să ne dăm cu lebăda slash flamingo-ul, că m-a corectat omul ăla de acolo, de pe partea alta a lacului, pe lac, desigur, ca orice tânăr adevărat, am decis să facem activități de tineri și, și să nu ne zbenguim, pentru că n-a început în cantul, exact cum am spus. În schimb, o cursă liniștită, frumos, cu pasărea asta uriașă, frumoasă, pe lac. Pe lângă tot ce ați mai văzut până acum, na, toată distracția asta, avem și un semn cu ProTV, în cazul care n-ați văzut, avem și o fântână, care prima oară când am văzut, am crezut că sunt în Veneția undeva. Am uitat de locație. E un pic așa arsă de soare, dar nu contează. Detalii tehnice. Vă imaginați că e o fântână. Știți voi fântânile alea. Așa. Avem și un pat în cazul în care ți-e somn și n-ai bani de chirie. Ai un pat aici, te culci. E destul de tare, nu e neapărat moare. Nu mă întrebați ce este asta, pentru că n-aș ști să vă spun. Sunt niște oameni interesanți care au mai mult talent decât mine, l-a bătut toba. Am ajuns la un colț al TikTok-ului în momentul ăsta. Prima oară n-am înțeles ce, adică mi-a zis Vlad din spatele camerei: uite, o girafă cu un candelabru în gură. Am crezut că glumește prima oară. Chiar era o girafă cu un candelabru în gură. Am ajuns la un colțișor al armatei. Prima oară am crezut că e ceva să ne apere pe noi de bătăuși de la Untold sau ceva, nu știu ce mi-am închipuit. Dar aparent chiar sunt chestii displayed ale armatei române. Avem de la mașini, din astea ușoare, de oraș, știți și voi, de-aia mică, să încapi în cele mai strâmte locuri. În cazul în care te deranjează cineva, poți efectiv să parchezi deasupra lui. Adică se poate și treaba asta. Avem un roboțel care seamănă foarte mult cu roboțelul despre care am vorbit eu des în Trending Review. Și anume acel roboțel de pe Marte, dacă îl mai știți. Practic, ideea e cam aceeași. E la fel de jucăuș, cu ăsta se dezamorsează bombe, ca să nu, na, să nu mai meargă oamenii în costume din alea, sunt niște costume pe acolo în spate, și să aibă o șansă mai mare să scape cu viață. În cazul ăsta roboțelul se mai poate reface, omul nu neapărat. E destul de deștept cât să facă multe chestii pe care noi nu le putem face. Avem aici diverse chestii, cum ar fi acest copac, care desigur se găsește și în armată. E cel mai frumos copac de aici. Și o să încerc, nu promit nimic dacă apare și pe filmare, să merg în spate și să mă antrenez împreună cu oamenii de pe aici, să vedem dacă îmi și iese. N-am foarte mult timp la dispoziție, pentru că sunt un om obosit, desigur, dar am să încerc. În cazul în care vreau să merg în armată rurată, știu despre ce este vorba. E bine să nu fiu gras, bănuiesc, că dacă mai eram și gras, nu cred că mai încăpeam în astea și mai și muream pe drum. Da, ajută. Un mers târâș pentru 3 metri, după ce ați parcurs tunelul, va trebui prin acele cauciucuri, în zigzag, să aveți o deplasare. Și mersul în zigzag pe bârnă, iar până la linia de finish aveți un fulminant traseu de viteză. Nu. Un sprint. Pleacă! Asta a fost, băieți! Mai repede, privirea în față. Am adus și apă pentru gaz. Foarte bine,
jos pieptul, 2, 3, 4, 5, 3, 2, 1, foarte bine pe spate, pe spate, palmele la ceafă, așa, și acum? Tălpile jos, flexi abdominale. Și pe ăsta spate? Da, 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 haideți, mai sus, bravo, una. Asta a fost. Mai avem încă 18, 17, haide, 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 hai. Haideți, încă una. Așa, sus, așa, sus. Așa, pe picioare stau bine. Brațele întinse. Cu un picior? La nivelul omerilor, da, un picior în suspensie, pe celălalt ridicat. Haide. Nu știu să facă tot picior. Foarte bine, una. Mai jos, mai jos, mai jos, una jumate. Hai, hai, hai. Pe dreptul pot. Asta e nu prea. Două, una, foarte bine, acum proaspăt, odihnit, așa, începem dragul târâșul aici. Să mă rea, dragi. Pe burtă, pe burtă, pe burtă, asta? Pe burtă, pe burtă, pe burtă, asta pe burtă, na, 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 înapoi, pe burtă, pe burtă, pe burtă, ne-așteptăm brațe și picioare, așa, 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 pe burtă, foarte bine, foarte bine, hai, privirea în față. M-am cam blocat. Merge, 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 merge. Rămâi pe burtă, rămâi pe burtă până ieși. Ieși, ajută-te de brațe. Foarte bine, foarte bine. Alergarea printre obstacole. Și acum sar? Da, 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 dintr-una în cealaltă. Foarte bine, bravo. Așa. Escaladăm obstacolul și am trecut. Hop, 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 hop. Bun, sus pe bârnă. Alergare, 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 alergare. Viteză, viteză, viteză! De unde? Jos privirea! Mă lau, da? 3 minute 20, cel mai bun timp de astăzi! Primul! Mulțumesc! Felicitări! Mulțumesc! O medalie! Alea! M-a omorât militarii aia, deci nu mai pot! Nu știu ce o fi cu ei, ce au mâncat când erau mici, dar au reușit să facă treburile alea în 3 secunde, nu știu cum mi-a spus domnul ăla că ar fi timpul real. De eu am vrut 3 minute, l-am terminat. Oricum, dau un fault undeva, mi-au dat un ghiozdan, de s-a agățat în chestia aia, m-a tras în spate, mă jur, deja am simțit-o aici, nu puteam să scap, aia nu-i de forța mea. Ca să facem așa o tranziție, să zic așa, dintre momentul ăsta de dimineață la Antold și momentul de seară în care o să fie multă lume pe aici, nu o să mă auziți mai probabil. Voiam să vă prezint foișorul nostru frumos, elegant. Avem diverse luminițe, puteți să vă faceți poze la fotobutul nostru de aici în cazul în care vreți să aveți amintiri pe viață. O poză vă așteaptă. Puteți să faceți chiar și pe scaunelul ăsta în care vă simțiți efectiv împărați sau vrăjitoare, pentru că aparent tematica de anul ăsta cumva dă în zona asta așa vrăjitorifică. Știu că nu-i cuvânt, nu mai certați, l-am inventat. Și dacă vreți să mă vedeți pe mine pe aici, mă ascund acolo în dulap de obicei, de-aia am și deschis ușa. Vedeți? Uite acolo, mă bag eu și acolo dorm. Așa zice la Antold, de fiecare dată. Ori pe o bancă, ori într-un dulap, ori în fântână, dacă le iei bine cu ținutul respirației. Hai să vedem. Iar acestea fiind spuse, să înceapă distracția. Ei bine, a venit seara, au venit și oamenii, s-au aprins toate lucrurile de pe aici, nici nu știam că stătea lumini, adică prima rămas speriat, am crezut că am ajuns într-un vis ceva. Fiecare schelă, care până acum era schelă, acum e o lumină puternică. Am promis și am ajuns să vedem lucrurile și în felul ăsta. Haideți să ne uităm și în alte părți, să vedem cum sunt peste tot oamenii, pentru că aparent diferă de la colț la colț. Băi, băiatule, tu vezi ce e aici? Ia uite-te! Fine. How do you like the festival? It's fucking good. It's great music, great music. Great. Explain it in one word. One word. One word. One word. Awesome. Awesome. Amazing. It's fucking amazing.
You cannot miss that festival. This festival is great. I agree. Thank you very much. Nu știu cum am dat-o în engleză, dar trebuie subtitre. Ce pot să zic? Lucrurile s-au animat între timp, o grămadă de lume, totul s-a aprins, inclusiv beculețe pe care nu credeam că le-am văzut până acum. E un cap mare în spatele meu la un moment dat, o să vedeți niște cadre, care nu știu exact ce face, dar e efectiv superb. Am să mă informez un pic mai încolo. Dacă vreți să mâncați, dacă vreți să dansați, dacă vreți să vă distrați, puteți să le faceți pe toate aici. Aparent mai sunt și niște fani care merg pe la festivaluri de genul ăsta. Nu știam că am fani care merg la festivaluri de genul ăsta. Eu unul n-am fost până acum, dar cu siguranță am să mai vin, pentru că poate mai găsesc vreo două domnișoare pe o bancă și am să rămân aici pentru totdeauna. Mă scuzați un pic, am aici de făcut un mini interviu. Cum vă numiți? Ana. Lilia. La mulți ani, Ana, că astăzi e Sfânta Ana. În primul rând, ce aș vrea să vă întreb, dacă puteți da mai încolo să stau între voi, pentru că, unul, mor de frig, doi, nu o să vă aud deloc. Ce să vă întreb pe voi? În primul rând, de ce ați venit la festival? E o întrebare pe care o pun mereu. Păi nu știu, ne-a fost dor cumva de experiența asta. Da. Și îi foarte fain. Nu regretăm că am venit. Și un răspuns pe partea asta, poate contradictoria. Doar ce pot să completez eu este că am venit să ne distrăm, da, și sperăm să reușim să facem acest lucru în următoarele 4 zile. Următoarele 4 zile, deci aveți pe termen lung. Da, avem plan de 4. Cum plănuiți să vă distrați? Că în afară să stați o bancă, acum nu v-am văzut altceva. Zi-mi un lucru. Acum ne acomodăm, vedem unde este muzica mai faină și unde o să ne placă, o să fie pe gustul nostru, acolo să mergem. O să las pe colega să voteze care e muzica aia mai faină. Suntem indecise, încă sunt prea multe scene și ne-am așezat așa să ne luăm câteva secunde să ne gândim. Secunde? Mergem. V-am văzut de 30 de secunde aici, mai mult de 30 de secunde. Păi secunde pot însemna și 60, 90. Acum nu? Pentru toți băieții care spuneau de secunde, suntem bineveniți, am înțeles. Dar pe... Deci avem o șansă. Alea secundele înseamnă mult mai mult decât credeam noi. Până acum am văzut voturi că cele mai mișto stage-uri ar fi main-ul și mai e și Fortune ăsta sau mai e unul Alchimia. Nu, o Alchimia am auzit eu cel mai mult de ea. Zi-mi tu cea mai mișto. Eu cred că main-ul și aici, la Casino. Casino și? Susțin. Ia susțin. Voi dăm împreună să susțină una pe alta. Bine. O ultima întrebare, n-am gândit-o până acum, e interviu pe live, așa. Dacă ar fi să nu faceți un lucru la festival, care ar fi ăla? Asta trebuie să te gândești un pic. Lasă-mă câteva secunde. Multe secunde, așa. Să nu fiu supărată. Să nu fiu supărat, e un lucru bun. Eu am început fix cu asta, am făcut. Pot să spun ce vreau să fac la festival, să trăiesc fiecare clipă la maxim. Fiecare clipă la maxim. Am să notez și datul ăsta, am fac un tatuaj aici pe antebraț, că am mai văzut niște persoane. Așa. Mulțumim pentru interviu, mulțumesc pentru căldură. Mulțumim. Ne mai vedem pe aici. Și cam asta este Untold-ul seara, adică după ce s-a animat toată treaba. Sunt o grămadă de oameni care se plimbă pe aici. Avem și un om care dansează. Avem și pe domnul Pinguin. Nu l-am întrebat încă cum îl cheamă, în afară de domnul Pinguin. Dați din cap dacă mă vedeți. E un început bun. Și barigarzii de pe lângă. Asta a fost training review-ul de astăzi. O să revenim săptămâna viitoare cu încă o ediție nouă, tot de la Untold. În speranța că o să se schimbe chestii pe aici, pentru că până acum am înghițat de frig, în afară de chestia asta, că am uitat să-mi iau geacă. Supriez ce măști o să mai vină. Nu-i așa, domnul Pinguin? El dansează de fel. Iar noi ne vedem vineri viitoare la ora 11, tot aici pe protv.ro. Vă mulțumesc!